din episodul anterior al Insulei Dramei Totale. Concurenții au fost trimiși la vânătoare. Au făcut cam ce face un paznic la o grădină zoologică, dar unii pur și simplu nu au talent pentru meseria asta. Heather și Duncan au format o alianță, ceea ce le-a fost de ajutor, deși au ajutat toți, nereușind mare lucru. Săptămâna asta, concurenții noștri se vor apropia prea tare unii de ceilalți pentru a le fi bine. Oare alianța Heather-Duncan va mai supraviețui unei probe? Oare Heather va scăpa de eliminare și de data asta? Și cine va fi eliminat săptămâna asta la cea mai dramatică ceremonie de până acum? Aflați în acest episod al Insulei Dramei Totale! Tată, mamă, sunt sănătos, la voi mă tot gândesc. Ce vreau să fiu m-ați întrebat, răspunsul azi l-ați aflat. Vreau să fiu faimos, vreau să locuiesc lângă soare. Eu voi lua câștigul cel mare. Orice pot să fac nu mă oprește nimic, cândva voi reuși. Căci vreau să fiu faimos. Na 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 na. Eu vreau să fiu, eu vreau să fiu, vreau să fiu faimos. Eu vreau să fiu, eu vreau să fiu, vreau să fiu faimos. Insula Dramei Totale. Brânză! Brânză! Mai încet! Ce se petrece aici? Elicopterul cu gogoașă! Doamne! Bun venit la Insula Dramei Totale! În ultimele 6 săptămâni am văzut 16 concurenți testându-și limitele, dar au fost eliminați de pe insulă de către colegii lor. N-aș vrea să fiu în locul vostru. Ezekiel, Eva, Noe, Justin, Katie, Tyler, Izzy, Cody, Beth, Sadie, Courtney, Harold, Eva din nou, Trent, Bridget, Lindsay, DJ și Izzy din nou. Au mai rămas doar 6. După 6 săptămâni de gândaci, mâncare oribilă și băi murdare, cei 6 concurenți rămași mai au puțin și o iau razna. Priviți-i! Inițial ne-am gândit că ar fi bine să găsim o metodă de a-i face să se relaxeze. Dar apoi ne-am gândit că ar fi mai bine să le punem cătușe la toți și să vedem cât de repede cedează. Polițistul care se ocupă de Duncan i-a trimis un pachet? Nu, totul e pentru proba de azi. Triatlonul Tribraț. 3 brați? Adică 3 mâini? Da, 3 probe, 3 echipe a câte 2 membri, 3 mâini de fiecare echipă. Tu știi cine sunt oamenii ăștia. N-am de gând să fiu legată de ei. Membrii echipei câștigătoare vor fi invincibili la votul din seara asta. 6 săptămâni lungi. Nu știu cât o să mai rezist. Cine mă enervează cel mai tare? Jeff. E mereu bine dispus. Și nimeni nu poate fi bine dispus atâta vreme, nu? Dacă mai spune și grozav sau frate sau dacă mai plescăie la masă, cred că îl plesnesc de nu se vede. Da, e grozav aici în tabără și sunt încântat de asta. Da, mi-e dor de cei de acasă. Hei, dacă vă uitați, vă salut pe toți voi cei de acasă. Nu e vorba că nu-mi place de cei care au rămas, dar sunt cam deprimați. În afară de Owen, el știe să petreacă. Și Lășona e de treabă. Dar Gwen și Duncan sunt atât de serioși și Heather mă sperie cu pălăvrăgeala ei despre strategii. Credeam că va fi distractiv să ajungi în ultimii 6, dar
nu e prea grozav. Locul ăsta e îngrozitor. Măcar la școala de corecție ne lăsau să ne uităm la televizor și țicniții erau ținuți în altă parte. Doar aici, la baie, pot să vin dacă am nevoie de liniște. Apropo, să nu veniți aici după Owen. Nu știu ce i-a spus Courtney lui Lășona, dar brusc ea are impresia că sunt băiat de treabă și vrea să ne împrietenim. Eu nu am prieteni. S-a înțeles? Aș vrea să le salut pe toate prietenele mele. Ce mai faceți, fetelor? Nu vă va veni să credeți ce fel de oameni sunt pe aici, dar eu am venit să câștig și voi rezista. Mai sunt 5 concurenți. Așa mă vreau! Ultimii 6! Masa învingătorilor! Uhu! Mai încet. Mă bucur că am ajuns aici! Sunt atât de entuziasmat! Uhu! Prima probă? Întrecere la mâncat. Să fim serioși, mi se îndeplinește visul! Visul acela cu elicopterul? Și tu ai visat asta! Fiecare echipă își va alege un hrănitor și un mâncător. Mâncătorii vor sta cu mâinile la spate pentru a le îngreuna munca hrănitorilor. Și încă ceva. Aceasta e cheia lașilor. O cheie cu un craniu pe ea care deschide cătușele oricui. Vi se va oferi această cheie la fiecare probă pentru a vă dezlega de coechipier, dar dacă o acceptați, veți fi eliminați amândoi. Și totuși, cum câștigăm chestia asta? Bucătarul vă va aduce imediat tăvile. Bineînțeles, câștigătoare va fi echipa care termină prima totul de pe tavă. Aici eu sunt mâncătorul. Nu prea cred. Te uiți la tine, slăbănogule. Facem Scandenberg pentru asta. Da, s-a făcut. Noi nu avem de ce să ne certăm, nu? Suntem o echipă, nu? Atunci tu mănânci. Perfect! Nu, stai. Eu mănânc. Perfect! Stai. Delicios! Carnea de pui în realitate nu e verde. Poate e pui cu lămâie verde. Am câștigat! Bine, te las pe tine să mănânci. Perfect! Poți puțin mai încet? 1, 2, 3, deschide gura. Oh, trebuie să guști plăcinta asta. Deschide! Mai repede! Nu se punctează dacă o scăpăm pe jos. Mai încet! Oh, prăjitura cu brânză e delicioasă. Nu sunt aici ca să gust. Asta e o întrecere. Nu-ți mai dau cu lingura. Să vedem cum merge așa. Câștigătorii sunt Heather și Owen. Bravo, Owen! Foarte bine! Ești campion la mâncat! Ce echipă bună! Mersi. Heather a fost foarte drăguță cu mine după ce am câștigat proba. Nu prea am înțeles de ce. Am un mesaj pentru toți cei care au fost eliminați până acum din emisiune. În primul rând, eu una vă consider necâștigători, nu învinși. În al doilea rând, poate unii dintre voi au crezut că strategiile mele au fost cam dure. Dar eu joc doar cum pot eu mai bine. N-am avut nimic cu nimeni. Vă admir pe fiecare în parte și sper că veți ține cont de asta când veți hotărî cine merită marele premiu. Vă mulțumesc! Ce echipă bună! Oh! Apropo de echipă, cum te descurci cu hârtie igienică? Owen, e dezgustător. Dacă reușesc să scap cu viață de aici, voi cere un ordin de restricție pentru el și pentru fundul său. Nu te supăra. Nu mă supăr. Ultima șansă de a lua cheia înainte de a doua probă. Nici să nu te gândești. Uite, din moment ce nu prea suntem de acord la toate, poate ar trebui să... Stai și concentrează-te, Owen, să nu crezi că scapi așa de ușor. Merita să încerc. Heather mă sperie. Ce trebuie să facem, Chris?
Pe plajă veți găsi 3 bărci, câte una pentru fiecare echipă. Voi va trebui să vă sliți cu cătușele pe mâini până la insula oaselor. Odată ajungi, veți desface pachetul care vă este adresat. Ați înțeles? Start! Să știi că eu merg în față, scumpo, și nu ai nimic de comentat. Ai înțeles? Nu face pe durul cu mine, dragule! Ce-ar fi să o lași pe mica ta coechipieră în față pentru a putea cârmi? Mică? Tu glumești? Ești... Oh, nu! Nu vrei să termin propoziția! Împingi-o ca și cum ar fi un camion plin cu gogoși. Odată am fost la o petrecere la piscină, iar eu și amicul meu Jay ne-am gândit să furăm peluza unor amici și să o replantăm în curtea școlii. Nu-mi pasă! Nu, stai! A fost grozav! Oh. Am pus chiar și un steag pe ea. Am apucat să punem câteva bucăți mai mari înainte să fim prinși. Ni s-a dat cea mai drastică pedeapsă din istoria școlii. Vrei, te rog, să taci? Taci din gură! Oh, ce dură ești! Da, știu! Sunt fata aia dură și ciudată care este mereu răutăcioasă și arțăgoasă. Este bine așa? Stai, calmă, n-am spus asta. Hai, vâslește! Eu fac toată treaba aici, dar știu că nu jumătatea mea e cea mai grea. Dacă nu-ți ții gura, te vei trezi cu vâsla unde nu-ți dorești! Să știi că nu te voi mai suporta mult, iar când voi izbucni, să te ferești. Ha, serios? Nu te cred în stare. Cred că numai gura e de tine, pămpălău slab ce ești. Cine a spus asta? Văd și singură, iar tu numai pe corni o vezi. Nici n-are rost să negi. Doar atât știi? Mare lucru, corni arată bine. Mi-a spus de iepuraș. Aoleo. N-ai suportat să-l vezi pe DJ supărat că l-a părăsit iepurașul, nu? Bine. Cățelul meu a fugit de acasă când aveam 6 ani și nu am vrut ca DJ să treacă prin așa ceva. Bine? Știam eu că sub carapacea asta ta de om dur se află un suflet mare. Da, bine. Dar să nu spui la toată lumea, bine? Ai de gând să vâslești? Buzele-mi sunt pecetluite. De când eram mic, aveam senzația că oamenii nu mă prea ascultă, dar am și eu sentimente profunde. Nu te supăra, dar nu mă interesează. Acolo, pe mal! Văd ceva! Să ne grăbim! Bun venit la cea de-a doua parte a celei de-a doua probe. În episodul 8, colega voastră Bent a furat o păpușă Tiki de pe insulă. A spus că a dus-o înapoi. A mințit! A spart-o și a aruncat-o în rezervorul septic. Vă înțeleg! Bucățile din aceste pachete trebuie duse înapoi în peștera terorii înșelătoare. Ar trebui să faceți asta cât mai repede, căci cu cât țineți mai mult păpușa, cu atât veți avea mai mult ghinion. Apropo, unul din voi trebuie să-l care pe celălalt în spate. Distracție plăcută! Hai sus, Heather! Orice bărbat are limite, iar ale mele sunt cam 150 de... Oh! Wow, ăștia doi sunt exact ca apa și uleiul. Se tot ciondănesc. Jeff, asta e o întrecere. Dacă... Așa mai merge. Wow, într-adevăr e un loc frumos. Stai puțin. Hei, ne-am rătăcit cumva? Nu e nicio plajă pe harta asta. No, țin minte drumul de data trecută. Ce minunată e mama natură. Poftim? Ziceam că e o poză perfectă pentru albumul tău de tabără. Ce album? De ce iei totul în glumă? Dar ce ai pățit? Te simți bine, Gwen? Hei, știi ceva? Nu trebuie să te prefaci că ești prietenul meu, da? Nu am nevoie de asta, așa că lasă-mă în pace. Dar nu mă prefăceam. Chiar te consider simpatică. Da, sigur că da. Și dacă am fi fost la același liceu, probabil că m-ai invitat la toate petrecerile tale, nu? Bineînțeles! Dar cred că nu ai vrea să vii. De ce nu? Nu sunt destul de la modă? Nu, doar că nu pare, știu și eu, nu pare genul tău. Tu oricum crezi că petrecerile sunt stupide, nu? Păi nu știu, n-am fost la petreceri. Nu se poate! Niciodată în viața ta? Nu, bine? Uneori îmi doresc să mă fi dus. Să fi fost măcar pentru o zi una din fetele acelea vesele care se înțeleg bine cu toată lumea și care mănâncă multe produse care conțin zahăr și fac karaoke și se coafează toată ziua. Totuși, nu cred că am asta în sânge. A fi petrecăreț nu e o trăsătură biologică, ci o stare de spirit. Da?
Când plecăm de pe insulă, vii la o petrecere grozavă la mine acasă. Grozav, amice! Așa te vreau! Deja ai învățat limbajul. Yo-ho! Nu cred că sunt pregătită pentru iuhu. Încă Cum? Mai exersăm. Dii, căluțule! Ușurel, băiete, ușurel, ușurel. Grăbește-te, nu mai avem mult! Hai, Leșona, îi poți bate! Ai luat o razna? Nimeni nu se poate pune cu 3 deodată. Vai, ce dezastru! Mai mult ca sigur că au ajuns deja aici. Nu, stai! Nu cred că au ajuns încă. Mai avem șanse să câștigăm, Gwen. Wow, ce grozav! Iuhu! Ăsta da țipă de petrecere. Yo-ho! Yahoo! Yahoo! Bine, să nu credeți că sunt o petrecăreață doar pentru că m-am distrat puțin cu Jeff. Omul ăla mi-a adus la suprafață latura petrecăreață. Punctul se acordă echipei de vis, Jeff și Gwen. Da, bravo, partenerule, bate palma! Ce zi grozavă, nu-i așa? Mâncare mucegăită, castori carnivori, însă a sosit timpul ca cineva să câștige competiția asta. Toate perechile au câte un punct, în afară de Lășona și Duncan, care încă se mai pot redresa. Proba finală de astăzi e... Stai calm, e doar Eva. Oh! 2 Eve, nu arată bine deloc. Stâlpul rușinii și al umilinței. Sarcina voastră e aceea de a pune capetele în ordinea în care au fost eliminați colegii voștri. Sau, poate vreți, cheia lașilor. Iar acum începeți. Ce băiat drăguț e Justin! Uite, chiar și sculptat e foarte chipeș. Adică e o sculptură reușită. Are trăsături atât de fine. Adică cineva le-a sculptat foarte fin. Uite peste cine am dat, Lindsay și Beth. Ce păcat că niciuna din ele nu a ajuns în ultimii 6. Ce șoc! Bucățile astea de lemn cântăresc cât creierele acestor 2 trădătoare la un loc. Bine, cred că Katie a fost a 5-a eliminată. Nu, a fost Sadie. Nu Katie? Nu mai mi-amintesc. Katie era cea care se temea de tunsori nereușite. Sau Sadie era? Să vedem cum stă treaba la cea mai certăreață echipă. Ce e asta? Nu! D plus C. Nu e amuzant, omule. Majoritatea băieților fac declarații de dragoste unei fete, dar Duncan o scrijelește. Băiatul dur nu e atât de dur. Cine a spus că trebuie să fim duri tot timpul? Ar fi trebuit să o sculpteze cu cască pe cap. N-am ajuns încă la ea. Îți vine să crezi că umblă liberă? Putem să nu mai vorbim despre asta? Serios vorbind, e o amenințare pentru oamenii întregi la minte. Gata! Unde e cheia aceea? Oprește-te! Apoi a urmat Trent, nu? Avem 2 câștigători, Le Duncan și Shonan. Asta înseamnă că oricine poate fi eliminat în seara asta. Ne-am distrat, nu-i așa? Mama mea spune că dacă nu poți spune ceva frumos despre cineva, mai bine să nu spui nimic. Dacă ar fi așa, Heather ar trebui să tacă pentru totdeauna. E cea mai rea, cea mai ipocrită și mai din toată lumea. Nu te supăra. Nu mă supăr deloc. Ba chiar te respect pentru asta. Să nu mai faci așa ceva. Fiecare a decis și a votat. Concurentul care nu va primi o albă în seara asta trebuie să meargă pe puntea rușinii pentru a lua barca învinșilor. Asta înseamnă că părăsiți competiția și nu vă mai puteți întoarce niciodată. Prima albă îi se acordă lui Lășona. Urmează Duncan. Mai sunt 4 concurenți, dar numai 3 albe. Următoarea albă îi se acordă lui Heather. Owen. Da,
Așa reacționează toți concurenții rămași când le arăt tava cu o singură nalbă rămasă. Eu știu cum stă treaba. Dacă se ajunge la un concurs de popularitate, eu nu am nicio șansă să câștig. A trebuit să o votez pe Heather. Ai făcut o mare greșeală acum câteva săptămâni, iar eu nu uit nimic. Ar fi o prostie să votez pe altcineva în această fază. Fără resentimente. E doar o strategie. Mua, mua. Mai am o singură nalbă pe care o voi da fie lui Gwen, fie lui Jeff. E în ordine. M-am distrat aici. Ce faci? Strici surpriza! Ultima nalbă din această seară îi se acordă lui Gwen. Jeff, e timpul să pleci, amice. Poftim? Voi ați luat-o razna? Jeff e cel mai de treabă om din lumea asta. Da? Aici ai nimerit-o? De parcă Heather ar putea învinge pe cineva. Puterea oamenilor de treabă e imensă, dar nu ne facem griji în privința ta, Gwen. Nu fi supărată, Gwen. Pe curând, fraților! Stai! Am ceva pentru tine. Aparatul meu! M-am dus înapoi după el pe insula oaselor. Îmi pare rău. S-ar putea să mai fie puțină apă din lacul Wawanaquan. Îmi voi aminti cu plăcere de locul ăsta. Bine. Pe curând, Jeff. Și mersi. Stai așa! Zâmbește! Au dublat în limba română actorii Richard Balint, Alexandru Rusu, Adela Lazar, Ioana Dagău, Corina Cernea, Adrian Moraru, Florian Silaghi, Petre Ghimbășan. Traducerea și adaptarea, Raluca Dance. Regia, Petre Ghimbășan. Dublajul a fost realizat de Zone Studio Oradea.